let me tell you a story. Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Se aude soneria și comanda de pizza a sosit. Ce bine mi-a... Ce mai faci? Ei, eram la un sleepover cu prietenele mele, știi? Ne-am gândit să ne mai distrăm. Dar să știi că fața ta arată nasol rău. Oh, da, știu că, da. Dacă m-au bătut așa, n-ai văzut ce mi-au făcut. Măi, dar mie îmi place foarte mult dantura ta. Nu e curios? Te-a lăsat tot în gură. Oh, da, asta e partea cea mai bună. Nu e așa că ai ținut gura închisă? Cum să... Și ce mă gândeam? Poate într-o zi mai venim la disco. Dar desigur fără prietenul meu ca să evităm scandalurile. Da, ar fi mult mai bine. Ce zici de o plimbare? O plimbare? Sună super tare. Fetelor, eu am plecat. Pa! Ani de zile, mama șoseșică l-a ținut închis în pivniță pe șoseșel, cu pizza vegetariană și ței de pe dicuță, pentru a-l îndepărta de fiica ei. Of, numai de-ar fi știut șoseșica cât de aproape este iubitul ei de ea. Ia-ți și mănâncă, satură-te, nenorocitule, că vrei să-mi iei fiica. Uite! Ce faci aici? Șoșeșel! Dar ce cauți aici? Te-am mai văzut! Ce dor mi-a fost de tine, de ce n-ai venit mai devreme? Iubite, dar nu știu că știi ce ți-a făcut mama mea. Vai, n-am cuvinte să-ți spun cât de mult te iubesc. Ei bine, asta a fost frumoasa poveste de dragoste a picioarelor fericite. Și dacă sunteți curioși să aflați, Șoșeșel și Șoseșica au trăit fericiți până la adânci bătrâneți.